Polițiștii de pe raza a două județe lucrează pentru prinderea unui bărbat care a participat la o tâlhărie ce a avut loc la o societate comercială din Tălmaciu. Patru persoane au intrat în societate cu gândul de a fura banii din casierie. Au fost surprinși însă de angajați, iar atunci au început să lovească. Cele patru persoane suspecte au pătruns în curtea unui depozit de material de construcții din localitatea Tălmaciu, fiind surprinși de angajați pentru a-și asigura scăparea. I-a agresat pe doi dintre ei, a urcat într-un autoturism. La scurt timp, datele de identitate ale autoturismului au fost comunicate tuturor echipajelor din teren, fiind constituite filtre. A fost identificat autoturismul suspect pe un drum lăturalnic pe raza localității Turnul Roșu. Doi dintre suspecți au fost prinși miercuri seara după ce polițiștii au folosit armamentul din dotare. Un bărbat de 21 de ani și unul de 32 au fost reținuți după mai multe focuri de armă. Un al treilea a fost reținut pe raza localității Câineni. Pe numele lor a fost emis un mandat de arestare preventivă pentru 29 de zile. Trei dintre persoanele suspecte au fost identificate și sunt prezentate parchetului de pe lângă judecătoria Avric cu propunerea de arestare preventivă, iar în continuare sunt efectuate filtre, atât în județul Sibiu cât și în județul Vâlcea, pentru identificarea celui de-al patrulea bărbat suspect. Toți cei trei suspecți reținuți au domiciliul în Argeș. Polițiștii din Sibiu și Vâlcea îl caută acum pe al patrulea făptaș.